Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire. Astăzi explorăm împreună energia relației voastre. Așadar, citirea este despre tine și despre persoana care te interesează. Te invit să rămâi până la sfârșitul acestei citiri, pentru că pe parcurs voi da detalii despre date de naștere, inițiale, semne zodiacale, interacțiuni. Este o citire generală și vom folosi acest set de tarot, arcanum și această sibilă. Puteți găsi aceste seturi pe site-ul www.taroterapia.ro. Pe cei dintre voi pasionați de studiul tarotului, vă invit de asemenea să explorați cursul de tarot intuitiv, practic și aplicat, cu metoda Taroterapia. Învață tarotul în 4 ore. Pentru că este o citire colectivă, vă rog să luați de aici doar ceea ce se potrivește. Este relevant în momentul în care ascultați acest mesaj, pentru că avem o citire atemporală. Așadar, haideți să începem energia acestei relații. Haideți să vedem ce gândește fiecare în această conexiune. Și pare că această persoană ar vrea să încerce ceva. Ar vrea să pună la cale ceva. Ar vrea să se deplaseze într-o anumită direcție. Această persoană parcă are nevoie de un imbold, de un moment de curaj ca să facă ceva. De asemenea, vorbim despre cineva care are mintea activă. Lucrurile s-ar putea să se întâmple destul de repede, pentru că această persoană pare să nu mai aibă răbdare. Tu, ascultătorule, ai aici energia acestei regine de spade împreună cu roata norocului. Adică vrei foarte mult o schimbare sau aștepți foarte mult o schimbare și tu, ascultătorule, ești pregătit sau pregătită să impui niște reguli, să trasezi niște limite, să punctezi foarte clar anumite aspecte, însă este interesant că în planul gândurilor aveți, de fapt, un soi de energie similară. Vorbim aici de un mix între energia focului și energia aerului. Așadar, putem avea interacțiuni dintre un semn de foc și un semn de aer, o interacțiune între un semn de foc și un alt semn de foc, sau o interacțiune între două semne de aer. Haideți să vedem în continuare ce așteptați în această conexiune. Parcă tu, ascultătorule, ai vrea să te simți din nou liber sau liberă. Sau, poate tu, ascultătorule, aștepți ca această persoană să facă lucrurile într-un mod spontan sau creativ, să vină și să te uimească cu ceva, să-și schimbe perspectiva, să scape de limitări, să scape de o privire prea rigidă asupra lucrurilor. Mă întreb cum rezonează cu voi. În energia acestei persoane, în schimb, avem din nou mișcarea, deplasarea, acțiunea. Persoana asta parcă simte nevoia să se exprime făcând lucruri, arătându-ți ceva, venind să discute cu tine față în față, propunându-ți, în alte cazuri, o anumită deplasare, o mini-vacanță, o călătorie undeva. Persoana asta, în momentul ăsta, pare să ducă o viață agitată sau este cumva mereu între două drumuri, mai mereu cu bagajul făcut, sau a început să facă niște schimbări care presupun, de asemenea, mișcarea sa dintr-un loc într-altul, dintr-un oraș într-altul sau poate dintr-o țară în altă țară.
Veți auzi probabil de la această persoană că se întâmplă niște lucruri care îl pun sau o pun în permanență pe drumuri. Haideți să vedem în continuare. Iată ce interesant. În planul sentimentelor, în energia acestei persoane, ceva nu este finalizat, nu este încă dus la capăt. În energia acestei persoane există o orientare către lucrurile concrete. În energia acestei persoane avem dorința de a finaliza niște lucruri și de a-ți arăta că finalizează acele lucruri. E ca și cum persoana asta vrea să aibă succes și vrea să-ți arate. Vrea să audă din partea ta niște cuvinte frumoase în legătură cu niște lucruri la care tot lucrează și pe care vrea să le vadă împlinite. Așadar, vorbim aici despre un proiect al acestei persoane. Acest proiect, în anumite cazuri, poate să aibă legătură cu relația voastră. Ceva ce voi v-ați propus în plan relațional este pe cale să fie finalizat. E ca și cum va trebui să inaugurați ceva. Această persoană se uită, ascultătorule, către tine, către mișcările tale, către picioarele tale. Este o persoană care admiră foarte mult partea de jos a corpului tău sau se uită către încălțările tale, se uită către fusta ta sau către pantalonii tăi, atenție, da? Avem pe cineva îndreptat către partea inferioară a corpului. Avem totuși o energie interesantă, pentru că vorbim aici despre energia cuiva matur. Și de asemenea, energia din această arcană, cu numărul 21, vorbește despre o fază foarte evoluată a lucrurilor. Așadar, e ca și cum persoana asta a început să-și învețe lecțiile, e ca și cum persoana asta trebuie să vorbească cu tine, ascultătorule, într-un anume registru. De ca și cum începe să înțeleagă tot mai mult limbajul tău, cerințele tale. De ca și cum această persoană nu mai lasă loc confuziei, ambiguității, răzgândirilor. Persoana asta stă foarte bine pe traseul său și acest traseu are legătură, spuneam, cu tine și cu ceea ce urmează să se întâmple, în paralel cu ceea ce progresează deja în viața acestei persoane. Așadar, aici este cineva care face ceva pași, cineva care evoluează, cineva care va câștiga mai mult sau va începe ceva nou, își schimbă jobul, începe o nouă afacere sau intră într-un nou parteneriat, cineva care își schimbă casa sau își renovează casa, cineva care vrea să te facă parte din acele planuri concrete. Și avem aici, de asemenea, energia inovatoare a vărsătorului. Vărsător pe care l-am avut și mai devreme. Adică s-ar putea ca această persoană să aibă niște planuri în derulare care au un impact foarte mare asupra acestei relații. Cineva care îndrăznește să viseze mult și să creeze foarte mult, să materializeze foarte mult, fără să se mai teamă că nu va reuși. Așadar, aici avem o persoană care capătă din ce în ce mai multă încredere în sine și care cu această încredere sporită poate veni către tine, ascultătorule, și îți poate arăta niște lucruri care pe tine te entuziasmează. În energia ta, iată, avem foarte multă energie feminină, avem două arcane care au legătură, pe de o parte, cu interiorul, cu a cunoaște niște aspecte profunde în legătură cu tine însuți sau cu tine însăți, dar și în legătură cu partenerul sau partenera. Vorbim aici despre ceva ce renaște în interiorul tău. Vorbim aici despre ceva ce devine din ce în ce mai luminos. Ceva ce te ghidează în acest raport cu această persoană. E ca și cum tu, ascultătorule,
te împrietenești din nou cu speranța. E ca și cum tu reușești să accesezi acele părți din interiorul tău care te ajută foarte mult pe drumul pe care l-ai ales. Așadar, vorbim aici despre un soi de trezire. E ca și cum ți-ai pus motoare noi, ascultătorule. E ca și cum poți să atingi acum o viteză nebănuită și poți să privești în depărtare, în mare depărtare, și poți să vezi niște lucruri clar. Așadar, tu ai orizontul deschis, ai o vizibilitate mare și ceea ce se întâmplă în paralel cu această persoană și cu planurile sale este semnificativ. Se pot anunța niște schimbări foarte mari aici. Mai vorbim de asemenea despre persoane din Fecioară sau Taur sau Pești sau Rac. Vărsătorul apare de 3 ori în această citire. Haideți să vedem mai departe. Parcă ție, ascultătorule, îți este teamă să nu îți faci speranțe deșarte, parcă ți este teamă să nu te iluzionezi, îți este teamă să nu fii tras pe sfoară, îți este teamă ca această persoană să nu îți promită niște lucruri așa cum poate ai mai făcut la un moment dat și să nu se țină de ele. Însă, atenție la fricile tale și atenție la modalitatea de a pune în prezent niște lucruri care aparțin trecutului. Pentru că aceste arcane anunță o transformare. Adică aici se poate schimba nu doar forma, ci și conținutul. Asta înseamnă că transformarea este durabilă, pentru că cineva a coborât treaptă cu treaptă în interior și a obținut niște răspunsuri, niște perspective foarte bune. Cineva parcă nu mai acționează cu superficialitate. Cineva vrea să învețe în continuu în povestea asta. Cineva nu mai neglijează oportunitățile. Parcă amândoi sunteți chemați la un soi de examen în perioada următoare, pentru că amândoi ați avut de parcurs niște lecții. Și pare că, deși teama este acolo, ascultătorule, în interiorul tău, vei avea parte de suficiente dovezi reale din partea acestei persoane, astfel încât să nu mai consideri la un moment dat că sunt doar vorbe deșarte, de exemplu, ceea ce spune el sau ea. Haideți să vedem în continuare. Explorăm acum din acest oracol misterele Sibilei. Iată din nou o călătorie. Cineva care se teme de falsitate, de minciună. Cineva care este foarte, foarte îndrăgostit și care își declară sentimentele. Energia feminină se teme de o anumită inamică sau se teme de un cuplu care ar putea să fie ostil. Aici s-ar putea să vorbim despre acele situații în care avem un triunghi amoros și cea de-a treia persoană se gândește cum merg lucrurile, de exemplu, în acel cuplu oficial și se teme că acolo s-ar putea să fie întreprinse niște acțiuni care, practic, să dărâme relația paralelă. Așadar, energia feminină pare să fie cu gândul la niște modalități de a se apăra, de a contracara atacurile inamicei, dacă vorbim despre un triunghi amoros. Haideți să vedem în alte cazuri. Avem o întâlnire de familie sau o întâlnire într-un grup mai larg, în
care sunt și persoane mai în vârstă, sunt și persoane tinere și copii, se stă la masă, se bea, se mănâncă, se spun glume. S-ar putea ca această persoană să te invite la un eveniment din familia sa sau această persoană să îți vorbească despre nunta cuiva, despre un botez, despre o aniversare. Sunt foarte multe persoane care parcă se adună în jurul vostru și odată cu această petrecere s-ar putea să se întâmple de asemenea niște lucruri importante, s-ar putea să se deblocheze ceva. Haideți să vedem în continuare. Cineva își mărturisește gelozia. Cineva parcă se simte văduvit, însingurat, împuținat. Sau cineva s-ar putea să-ți spună, ascultătorule, că a remarcat atenția unei terțe persoane vis-a-vis de tine și că nu suportă gândul ăsta că ai putea fi cu altcineva. Da? E ca și cum persoana asta rămâne, iată, cu mâna la piept și aproape îngenunchind de durere. Din cauza geloziei și din cauza unei terțe persoane cu anumită putere financiară sau socială, care parcă s-ar apropia de tine. Sau, dacă nu are niciun fel de informație din realitate despre așa ceva, persoana asta fie visează așa ceva, fie își închipuie, însă durerea este la fel de mare. Persoana asta are în fantezia sa niște situații pur și simplu în alb și în negru. Iar ce vă povesteam acum este ceva de un dramatism intens. Așadar, pierderea ta în ochii acestei persoane ar fi ceva absolut inacceptabil. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Avem până acum persoane care sunt născute pe data de 16, 27, 5, 15, 10, 19, 4, 14, 25, 31, 9. De asemenea, persoane care sunt născute pe data de 11, pe 22 sau pe 2. Ceva s-ar putea întâmpla pe o dată de 5, 15 sau 25. Ceva ce are legătură cu această poveste, cu această relație. Haideți să vedem în continuare. Iată o căsătorie. Cineva din apropiere care aude despre niște planuri de căsătorie. Cineva care simte dor, tristețe, melancolie câteodată. Cineva care se uită așa către cărarea asta undeva în depărtare, așteptând ce? Haideți să vedem. Așteptându-l pe el, așteptând energia masculină, așteptând momente de încântare, momente de bucurie cu această persoană. Sau, iată, o persoană căsătorită sau persoana din relația oficială, în cazul triunghiurilor amoroase, care așteaptă ca partenerul ei să se întoarcă sau așteaptă ca partenerul ei să ia, până la urmă, o decizie. O revedere și ceva care vine să consoleze o persoană întristată. O conversație care aduce, practic, în prim plan schimbarea aceasta mare. O conversație în care tu s-ar putea să afli, ascultătorule, că persoana asta dorește să facă lucrurile într-un fel cât mai pe înțelesul tău și cât mai pe placul tău. O conversație liniștitoare și momente de armonie între voi doi. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!